Bun venit din nou, dragii mei! Continuăm cu lecția în lumea emoțiilor, să vedem în continuare. Astăzi pornim cu 7 de cupe. După cum puteți vedea aici, am scos toate personajele de la curte de cupe, da? Le avem aici. Le vom explica separat ca să le înțelegem mult mai ușor și, bineînțeles, am adus toată suita de la curte, nu toată suita, nu toate suitele de la curte, pentru că vreau să vedeți în același timp diferențele dintre ei, ok? Bun, continuăm, dragii mei, așadar cu 7 de cupe, rămăsesem aici cu el, hai să le explicăm. 7 de cupe este o carte a iluziilor, da? Este o carte a planurilor, o carte a alegerilor, avem prea multe opțiuni și suntem cumva confuzi. Habar n-avem ce vrem, nu știm ce să alegem, nu știm ce e bine, nu știm ce e rău pentru noi și suntem în ceață aici, da? Este o construcție a minții noastre, poate fi, sau o confuzie emoțională pe care o simțim în privința unui aspect din viața noastră. Pentru mine, câteodată, în anumite etalări, îmi inspiră telenovela pe care ne-o facem în mintea noastră din punct de vedere emoțional. Idealizăm, putem să ajungem să idealizăm o persoană care este total diferită a ceea ce noi gândim despre ea. De-aia vorbim despre idealizare aici, da? Atenție! Începem cu începutul. Dacă vorbim despre energia ta, da, cele 3 aspecte, după cum v-ați obișnuit cu mine, dacă vorbim despre energia ta, este o energie în care tu stai și analizezi cumva opțiunile pe care le ai în viața ta și nu prea știi nici să dai un răspuns, nici ție, da? Ești, după cum am spus, confuz din punct de vedere emoțional. Este o energie personală, să spunem așa, dacă vorbim despre tine sau despre o altă persoană, este energia unei persoane care nu știe ce își dorește de fapt. Își dorește poate prea multe și până la urmă nu alege nimic. Este energia unei persoane cu capul în nori, să spunem așa, pentru că aici vedem niște nori și vedem toate acele cupe pe acei nori și această persoană se uită și se uită, rămâne acolo cu capul în nori. De-aia spun că la nivel personal, când ne vorbește despre o persoană, este o persoană care nu știe ce vrea de fapt de la viață sau nu știe ce vrea pe plan emoțional, atenție, sau nu știe ce vrea pe plan material. Depinde de în ce context cade această carte. Dacă ne vorbești despre o acțiune, această carte te invită să dacă ești confuz, ți se spune așa ca acțiune, dacă ești confuz și nu știi ce să alegi, mai bine nu alegi nimic. Asta este acțiunea la care te îndeamnă această carte. Pentru că atunci când luăm o decizie sau facem o alegere, să spunem așa, în mod, când suntem confuzi, vom face sigur o alegere proastă. Și ca acțiune ți se spune: nu acționa, nu lua nicio decizie în momentul de față, pentru că nu ești lucid. Aici nu avem luciditate, da? Avem capul în nori, după cum am spus. Dacă ne vorbești despre un eveniment, este un eveniment iluzoriu, adică ți se pune așa pe tavă, ți se aspectează ceva, ți se spune, nu știu, că, hai să zicem, cineva e îndrăgostit de tine, da? Cel mai banal exemplu, ți se spune, știi, îți spune un prieten, știi că am auzit că Vasile e îndrăgostit de tine, de exemplu, da? Evenimentul este de iluzie. Te poți iluziona, atenție, cu ceea ce ți se spune, pentru că ești vulnerabil și confuz din punct de vedere emoțional și poți să ajungi cumva să devii evenimentul în sine prin care treci să fie pur și simplu o iluzie și tu să îl alimentezi, da? Să idealizezi. Vorbim despre a idealiza ceva sau pe cineva.
Bun, hai să vedem. Fraza cu care vine această carte este: fii atent, fii în gardă în contra tentațiilor, da? Fii atent la tentațiile pe care, hai să spunem așa, fii atent la ceea ce ești tentat să alegi, într-un fel sau altul. Pentru că ai intenția de a alege ce-o fi. Aici putem să vorbim despre acea, bineînțeles, acel eveniment din viața multora dintre noi, că ne-am lovit cu toții la un moment dat de un anume eveniment de genul am de ales între mai mulți parteneri, adică am mai mulți pretendenți, da? Sau pretendente, am în vizorul meu, dacă sunt bărbat, mai multe femei, pe care stau așa și le analizez pe fiecare, da? Aici capul norii, după cum am spus, este analiza. Te uiți la fiecare femeie, la calitățile pe care le are fiecare și spui oare pe care aș putea să îl aleg, să o aleg, da? Fraza cu care vine, după cum spuneam, această carte, dacă este fii atent, în gardă și în ciuda tentației de a accepta orice ofertă, dacă tu analizezi acele persoane și le găsești calități, defecte, în momentul alegerii, dacă tu habar n-ai pe cine vrei de fapt, cine ți împlinește ție aceste necesități emoționale de care tu ai nevoie, e posibil să accepti pe care o fi, pentru că hai să spunem așa, din toate relele voi alege pe cea mai puțin rea, să zicem, da? Cam asta este ideea cu ce ne transmite ca frază această carte. Trebuie suntem obligați cumva să alegem între multe opțiuni, dar doar una singură este cea potrivită pentru tine. Pentru că aici avem foarte multe, hai să spunem așa, chestii în aceste, că nu mai găsesc alte cuvinte, avem foarte multe chestii în aceste cupe. Aici avem, nu știu, o statuie, aici avem un buchet de flori, aici avem o coroană de rege, aici avem un dragon, aici avem un șarpe, da? Aici avem o ciofia, nu știu, o lumină și aici avem un cap care ar putea să fie capul acestei coroane, adică coroana să fie de pe capul acestui Cezar sau cine o fi el. Aici este confuzia pe care ne-o produce evenimentul din viața noastră, că suntem obligați să alegem cumva și nu știm care este cea mai bună opțiune noastră. De aia această carte vine și ne spune: dacă nu știi sigur ce-ți dorești sau nu ești sigur că este ceea ce-ți dorești, mai bine nu face nicio alegere, pentru că te poți alege cu orice altceva și nu cu ceea ce cu adevărat este pentru tine. Este o carte a fanteziei, da, atenție foarte mare, pentru că este atunci când avem capul în nori, ce facem? Fiecare dintre noi ne facem acea telenovelă despre care vorbesc eu într-una în etalurile mele, fantaziem, așa să spunem, da, nu cred că e corect în spaniol, îmi sună mai repede, dar suntem aici în acea lume fantastică în care noi ne construim acea telenovelă, da? Deci aici este vorba de a nu alege atâta timp cât suntem în confuzie, da? Și ni se spune, o altă frază pe care transmite această carte, ni se spune să îți scoți capul din nori și să rămâi cu picioarele pe pământ, ca să poți să vezi că ceea ce tu de fapt simți, pentru că aici avem cupe, este vorba despre ceea ce simt, este de nivel științifico-fantastico, da? Aici aveți grijă, este o carte în propriei înșelăciuni. De multe ori eu o simt așa, această carte. Nu este că cineva ne înșală, ci noi singuri ne facem filme în cap. Pe românește cam asta pot să spun, da? Așa. Ce mai pot să spun despre această carte? În sănătate, de exemplu, această carte este
mă mint singur că nu am probleme de sănătate. Adică, de exemplu, după cum am spus în episodul trecut, da, în primul episod când vorbeam despre suita cupelor, vorbeam despre exces de băutură în unele aspecte. Și aici este un exces de băutură, pentru că această persoană e cu capul în nori. Având cupe, poate să ne vorbească despre a fi în lumea cupelor, da, și este un exces. Adică bem în fiecare zi prea mult sau bem până când cădem lați, da, aici este, atenție, că poate fi această conotație, da, la 7 de cupe. Ce vrea să ne spună în momentul când vorbim despre sănătate? Că acea persoană care are probleme cu alcoolul nu va recunoaște niciodată că are probleme cu alcoolul. Faptul că te păcălești pentru că e o carte a iluziei, a fanteziei, în mintea ta totul este ok, tu ești ok, nu ai nicio problemă nici cu alcoolul, nu ai nicio problemă nici cu emoțiile. Putem să vorbim despre faptul că, atenție, vreau să revin la 5-ul de cupe, mai ales dacă ies în același context în etalare, să faceți legătura între 5-ul de cupe, pentru că poate fi, de exemplu, pierderea cuiva sau pierderea unui job sau acea tristețe despre care vorbeam, pe care tu nu recunoști că o mai ai. Adică tu nu mai recunoști că, de exemplu, ești în depresie. Și pe partea sănătății, aici ne spune că du-te mai repede la medic, da? Decât să stai și să te păcălești singur sau să îi păcălești și pe ceilalți, pentru că tu nu îți dai seama, pentru că ești confuz, nu îți dai seama că încă trăiești în acest doliu, în această depresie, da? Atenție, că ne vorbește despre așa ceva în contextul în care iese 5-ul de cupe lângă sau în aceeași etalare, da? Bun, dacă vorbim despre bani sau despre job, aici vorbim despre, din nou, cineva poate să îți picteze foarte frumos un job și să-ți spună, wow, vino aici că suntem foarte bine, și tu te duci de fapt și găsești altceva și îți dai seama că totul a fost doar în mintea ta, tu ai făcut sau doar în mintea ta sau cineva te-a păcălit cumva aici, da? Te-a băgat în acea ceață despre care mai vorbesc eu. Sau poți să ajungi să idealizezi o anume ofertă sau un anume job în care ești, dar este din nou la nivel de păcăleală către tine însuți. Spui la toată lumea că tu e ca o mască. În anumite momente această carte ne poate indica acea mască de eu sunt bine acolo unde sunt, da? Ceilalți ar putea să vadă că tu nu ești bine, dar tu nu vei recunoaște niciodată. E o carte complexă, din nou, atenție. O întrebare de da sau nu, automat este un nu, pentru că fiind o carte a iluziilor, aici poți fi păcălit, te poți păcăli tu singur și așa mai departe. Deci, nu. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt iluzii, vise, deșarte în general, tentațiile despre băutură despre care vorbeam, da? Tentații în a avea relații multiple cu alte persoane. Această carte, dacă iese într-o combinație, de exemplu, de 3 de cupe, 3 de spade, 10 de spade, 7 de spade, combinații de cărți care ne vorbesc despre durere, despre trădări, despre triunghiuri amoroase, aici poate fi tentație. Diavolul, din nou, dacă apare în același context, în aceeași etalare cu această carte, poate fi o carte a tentațiilor să mă bag în mai multe relații în același timp, da? Sau, pur și simplu, o aventură de o singură întâlnire și atât, da? Ce poate să ne mai spună cuvinte cheie, să zicem așa, această carte? Nu pot să mai spun mai multe cuvinte cheie, pentru că este o carte, într-adevăr, a telenovelelor, a iluziei, minții noastre. Nu pot să găsesc mai multe
cuvinte cheie. Așadar ne oprim aici cu această carte, trecem mai departe la optul de cupe. Optul de cupe este o carte din nou complexă, foarte interesantă, care ne vorbește despre ieșirea din zona de confort. Pentru mine, eu o văd cu această energie, această carte este plină de această energie de a părăsi o zonă de confort. Și de ce spun asta? Pentru că avem aici aspectate 8 cupe care sunt în picioare și o persoană care se întoarce cu spatele la aceste cupe și pleacă, da, pleacă, lasă în urma lui aceste cupe. Aceste cupe ne reprezintă că noi avem în viața noastră ceva, de exemplu, avem iubire, da? Dar această iubire nu ne mai satisface. Așadar, zona noastră de confort există, dar noi nu o mai vrem, da? Și plecăm, părăsim acea iubire sau părăsim acel job care cândva ne-a satisfăcut, dar în momentul de față nu ne mai împlinește, da? Ca energia ta, de exemplu, sau energia unei alte persoane este energia unei persoane care cumva spunem că este plictisită de ceea ce are în viața ei și vrea altceva, își dorește altceva și ia decizia să meargă în căutarea acelui ceva. Este o persoană care atunci când părăsește o situație sau o zonă de confort sau un job, ne vorbește despre acea inimă cât un purice, pentru că, da, tu îți dorești altceva, dar nu ți este ușor să lași în urma ta ceea ce încă există, da? Dacă ai o relație care cândva te-a împlinit, nu îți va fi ușor să pleci, dorința există în tine, dar îți va fi destul de greu să părăsești acea situație. Dacă vorbim despre o acțiune, te îndeamnă să părăsești ceea ce nu te mai împlinește în această viață. Nu contează pe ce plan al vieții. Dacă vorbim despre un eveniment, este că deja se întâmplă, tu deja ai plecat, ai făcut pasul. Deci aici vorbim despre ori vei fi părăsit, tu crezând că există încă iubire în casa ta, ei bine, poate ori tu, ori partenerul de viață ia decizia să plece în ciuda acelei iubiri sau acelui confort emoțional, pentru că aici vorbim despre confort emoțional. Vorbim despre ceva care este la fel în fiecare zi, rutina, da? Și ca eveniment ne spune că este părăsirea rutinei. Te poți fi părăsit de o persoană dragă ție sau de un prieten, de ce nu, sau tu vei părăsi o situație care nu te mai satisface. Asta este conotația pe care eu o simt la optul de cupe, da? Fraza cu care vine această carte este următoarea. Trebuie să știi, să recunoști când este momentul să te îndepărtezi de aceste lucruri sau evenimente care nu te mai satisfac. Când să ieși din zona de confort, da? Asta ne spune această frază. Trebuie să recunoști, să știi să recunoști momentul în care trebuie să părăsești o situație care nu te mai satisface. Această carte, să spunem așa, este ca acel final în momentul în care tu îți dai seama că de fapt nimic nu te mai împlinește în locul în care tu ești. Din nou, nu contează că e la locul de muncă, că e în relație. Atunci când tu conștientizezi că nu te mai împlinește din punct de vedere emoțional locul în care ești, este cartea finalului, pentru că tu de fapt te îndrepți înspre satisfacția emoțională. Aici este insatisfacția emoțională, iar aici este satisfacția. Următoarea carte este 9 de cupe, da? Și bineînțeles următoarea, după 9 de cupe, este 10 de cupe, care ne spune satisfacție totală în familie, să spunem. Ei bine, unde vreau să ajung aici? Că este o carte a finalurilor, unde tu nu te mai poți întoarce din drum, nici pentru că conștientizezi că nici să rămâi nu-ți face bine, da? Așadar, decizia este finală. Știu că poate ne-a mai rămas doar, hai să zicem așa, prietenie între noi, dacă vorbim despre iubire, pentru că ceva mai există, dar este doar
o energie de prietenie sau de zonă de confort, ne simțim, să zicem între ghilimele, ok în aceeași casă pentru că am construit, am făcut, avem 8 cupe aici, da? Deci este foarte complexă și această carte. Avem multe construite între noi în relație, dar acum realizez că de fapt nu asta căutam, nu mă satisface, nu mă mai satisface și vreau altceva și plec. Și este o carte pe care, da, pleci cu inima cât un purice, dar știi că pleci înspre ceva ce te va împlini și nu vei mai întoarce capul înapoi. Este o carte grea, atenție. Am observat în anumite alte etalări ale altor persoane că ia această carte ca fiind foarte superficială. Nu, e o carte în care inima este grea, în care tu lași acea situație în urmă. Nu pleci, când pleci cu trântit ușa după tine ca arcana numărul 0, ca nebunul, atunci nu te doare inima, nu e grea inima, aici e grea inima, da? Atenție, rămâneți cu această interpretare foarte fină, da? Este o greutate a inimii. Bun. În sănătate ne vorbește despre ieși într-o perioadă în care nu ai fost ok, dar aici vedem curajul cu care tu te îndrepți înspre altceva, înspre, bineînțeles, acea vindecare din punct de vedere emoțional. Aici poate că ai stat prea mult timp într-un loc în care n-ai fost ok din punct de vedere emoțional și te-a afectat din punct de vedere al sănătății și aici ai curajul în sfârșit să mergi înspre însănătoșire, da? Această carte eu nu simt să aibă un răspuns de da sau nu. Aș spune că e mai repede negativ pentru că această carte implică decizia cuiva. Dacă tu pui întrebarea mă va părăsi iubitul aici, se va spune da, e deja pe drum. Adică dacă spun voi găsi pe cineva în viața mea, pe plan amoros, de exemplu, răspunsul la aceste întrebări este mergi în căutarea iubirii de sine întâi și după aia să-ți dorești să te iubească cineva. Deci există anumite aspecte, conotații foarte fine ale răspunsului acestei cărți, da? Trebuie să încercăm să fim foarte atenți, bineînțeles, coțând după aia mai multe cărți, să vedem înspre ce răspuns se îndreaptă această carte, pozitiv sau negativ. Pentru mine, cel puțin eu așa le văd. Cuvintele cheie ale acestei cărți este, să spunem așa, lipsă de iubire, aș spune, zonă de confort, insatisfacție, bineînțeles, este primul cuvânt pe care l-aș pune pe listă, și abandon a unei situații, da. Da, cam asta este ceea ce aș putea să spun că îmi transmite mie cel mai mult această carte. Bun, trecem mai departe. Nouăle de cupe. Nouăle de cupe este o carte foarte pozitivă, ne vorbește despre iubirea de sine, ne iubim pe noi înșine, e ca și cum aici nu avem nevoie de altcineva să ne umple aceste cupe, da? Deci suntem satisfăcuți din punct de vedere personal cu noi înșine, aici te iubești, îți place cum arăți, te uiți în oglindă la tine și te pupăcești așa singur, da? Cam asta este ceea ce mie îmi transmite nouăle de cupe. Este cartea burlacului, da? Acelui burlac care se simte bine fiind burlac, ca să mă înțelegeți. Dacă vorbim despre energia ta, după cum am spus, sau a unei alte persoane, ei bine, aici vedem acea persoană împlinită cu ea însăși, cu viața pe care o are, cu statutul pe care îl are, pentru că vedem o persoană cu un statut aici
și satisfacția emoțională este maximă în ceea ce privește pe el însuși, da? Se iubește foarte mult, se respectă și implicit vrea să arate și celorlalți, pentru că aici avem toate aceste cupe pe o masă, să spunem așa, în spatele acestei persoane și e ca și cum ea se așează în fața celorlalți și vrea să arate și vrea să demonstreze de fapt că este împlinit din punct de vedere emoțional sau este satisfăcut din punct de vedere emoțional el cu el și cu ceea ce a construit. O persoană vindecată putem să spunem că este, da? Sau o persoană care într-adevăr a muncit cu emoțiile ei și este foarte ok în pielea lui în momentul de față. Dacă vorbim despre o acțiune, aici vorbim despre această carte te îndeamnă cumva să, hai să spunem așa, să arăți și celorlalți, dacă vrei, cum ai procedat tu să te simți atât de bine cu tine. Cam asta este ceea ce mie îmi transmite această carte. Dacă vorbim despre un eveniment, această carte ne arată faptul că ești foarte apreciat, ești foarte iubit, da? Deci este un eveniment în care, de exemplu, hai să spunem că se face o petrecere și acea petrecere nu va fi la fel dacă tu nu vei fi acolo, pentru că ești o persoană foarte iubită, apreciată și de prieteni, ești iubit și de, să spunem, colegii de muncă, la locul de muncă ești foarte apreciat, deci este o carte a aprecierii și ca eveniment este ca și cum fără tine nu este complet, da? Ce vrem să mai spunem? Poate ca, să spunem așa, fraza cu care vine această carte este satisfacția pe toate nivelele. Din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al dorințelor, e ca și cum aici, în sfârșit, sunt fericit că mi s-au îndeplinit toate dorințele sau mi se îndeplinește o anume dorință în viața mea. Asta este cumva fraza. Bucură-te de ceea ce ți se îndeplinește sau bucură-te de ceea ce ai devenit ca persoană, da? În sănătate nici nu mai are rost să mai vorbim, pentru că aici vedem toată pozitivitatea acestei cărți. Deci am vorbit despre o persoană vindecată din punct de vedere emoțional. Dacă vorbim despre bani, este o persoană înstărită din punct de vedere, cel puțin, nu neapărat al bogăției, dar este o persoană care este independentă din punct de vedere financiar și este o persoană foarte apreciată. Nu neapărat independența pe care o vom vedea la noile de monede, pentru că acolo este cel care face afaceri proprii. Aici nu e neapărat să fie că ai afacerea ta proprie, este satisfacția emoțională pe care tu o ai în legătură cu partea ta financiară. Ești foarte împăcat, cum faci bani în locul în care ești foarte apreciat, după cum am zis mai devreme. Cam asta este ceea ce ne transmite noile de cupe pe plan financiar. Satisfacție în general. Deci cuvintele cheie ale, ca răspuns de da sau nu, bineînțeles este un da, dar ca cuvinte cheie, de exemplu, avem bucuria, satisfacția, fericirea, da, în general. Sănătate, din nou ne poate vorbi, ca cuvinte cheie este o persoană sănătoasă din punct de vedere emoțional. Bun, trecem mai departe. 10 de cupe. 10 de cupe este satisfacția supremă, fericirea supremă pe care toți o căutăm, bineînțeles, în familie, cu toți, cu cățel, cu porcel, cu bunici, cu părinți, cu toată lumea, frați și așa mai departe. Aici vedem nucleul familiar, da? Dar nucleul familiar la nivel de emoție, pentru că mai avem un 10 care este nucleul familiar din punct de vedere al moștenirilor, de exemplu, 10 de monede. Ei bine, aici vedem satisfacția emoțională, iubirea în care crești, de exemplu, în familia ta, sau iubirea pe care ai reușit să o recuperezi, relația cu părinții, relația cu bunicii și așa mai departe, cu familia extinsă, da? Este fericirea supremă trăită în sânul familiei.
Această carte vine cu fraza: ți-ai câștigat fericirea prin probele prin care ai trecut și obstacolele prin care ai trecut în viață. Ai ajuns aici să ai pace, armonie, o familie fericită, așa că bucură-te de ceea ce ai, pentru că ai învățat toate lecțiile. Și aici e finalul acestei fraze: te simți acasă, te simți că te-ai întors acasă. Sunt anumite fraze pe care mie mi-au plăcut să le scot pentru că inspiră foarte mult această carte, da? Bun, dacă ne vorbești despre energia ta, este energia pe care tu o împarți în familia ta, a ta sau alte persoane. Vorbim despre persoane foarte deschise la suflet, foarte săritoare, vorbim despre conexiuni, totul are legătură cu familia. Da, este o carte a familiei, nu băgăm aici prietenii, nu băgăm, da, poate fi pentru unii, să spunem așa, depinde de context, ne poate arăta uniunea cu familia pe care ți-ai construit-o. Vorbim despre faptul că te-ai căsătorit și căsătorindu-te cu timpul ai cunoscut persoane noi în viața ta, nu neapărat din familia soției sau a soțului, ci prieteni pe care tu îi consideri familie sau parte din familia ta, da? Poate exista această interpretare, bineînțeles. Dacă vorbim despre o acțiune, aici este nevoie să spunem așa, să se trateze familia cu iubire, cu înțelegere, cu empatie. Da? Acțiunea către familie trebuie să fie din tot sufletul. Iar dacă vorbim despre un eveniment, ne poate vorbi despre o căsătorie. Aici putem să vedem ziua anunții, de exemplu, sau sărbătorirea a nu știu câtor ani de căsnicie, sau sărbătorirea venirii pe lumea unui copil. Poate să ne vorbească despre evenimente de genul ăsta, da? Bun. Sănătate, dacă vorbim despre sănătate, aici vorbim despre, bineînțeles, sănătate maximă, vindecare, orice s-a întâmplat aici este totul ok, a ieșit curcubeul pe cer, da? Avem aici aspectat, unde avem cupele, avem un curcubeu, toată lumea sărbătorește pentru că totul s-a, să spunem așa, revenit la normal, dacă vreți. Dacă vorbim despre bani, de exemplu, vorbim despre succes, despre împlinirea cele mai mari dorințe ale tale de a face, de exemplu, o afacere de familie, ar putea să fie satisfacția sau mândria. Familia se mândrește cu tine pentru unde ai ajuns din punct de vedere financiar. Poate fi și acest aspect, da? Prosperitate, în general, vine cu prosperitate, abundență și fericire, da? Succes. Întrebare de da sau nu, după cum nu știu dacă am spus, este un mare da. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt destinația finală, să spunem așa, într-un fel sau altul, împlinirea aceea sufletească pe care o simțim, satisfacția sufletească pe care o simțim împreună alături de familia noastră. Este unul dintre, hai să spunem, fraza cea mai cheie a acestei cărți. Fericire, deci, realizarea visurilor noastre, satisfacția. Să nu uităm că este o carte care ne inspiră să fim recunoscători pentru tot ceea ce am reușit să avem în viață și să ne bucurăm și să fim recunoscători pentru familia pe care o avem și să nu uităm niciodată să împărțim alături de familia noastră cu tot sufletul, da? Bun, așadar trecem la personajele de la curte, care sunt foarte, foarte interesante și ne exprimă multe lucruri frumoase. Hai să vedem, frumoase sau mai puțin frumoase? Văzând personaje, pentru că aici vedem personaje, da? Avem pajul de cupe, avem cavalerul de cupe, avem regina de cupe și avem regele de cupe. Am să le pun pe toate pentru că vreau să vă explic într-un fel anume anumite diferențe dintre ei, ca să puteți să îi localizați în momentul în care se face o etalare totală, pentru că atunci este când ne lovim de personajele de la curte și spunem la început, când nu avem experiență, spunem, wow, dar ce fac
cu, dacă mi ies 7-8 personaje în același, așa cum le-am eu aici, ce fac, cum interpretez eu așa ceva. Și de aia, văzând diferențele dintre ei, veți vedea că se pot înțelege și interpreta foarte simplu. Da, poate că nu o să le vedeți foarte bine, dar nu are importanță pentru că o să le explicăm. Deci, noi fiind la Suita Cupelor, vorbim despre lumea emoțiilor noastre, așadar pajii, vreau să rămână foarte clar, voi începe cu pajii. Pajii ne reprezintă persoane inocente, pentru că avem personaje, trebuie să vorbim despre persoane direct, da? Deci vreau să rămână clar. Ele ne exprimă, fiecare carte în parte ne exprimă și cele 3 aspecte despre care am vorbit până acum. Ne vorbește despre o persoană, despre un eveniment sau despre o acțiune. Pajii sunt, după cum am spus, personaje tinere, începem cu personajul. Dacă este energia ta, pajul de cupe, să spunem așa, te descrie ca fiind o persoană romantică, o persoană deschisă în a experimenta pe plan emoțional. Pajul de cupe în general este caracterizat ca fiind un adolescent care începe să intre încet în lumea relațiilor, da? El se axează pe relații. Pajul de bâte este cel al acțiunii, este acel adolescent care vrea să experimenteze noi aventuri, dar vrea să experimenteze repede. Ăsta nu are răbdare deloc, este foarte aventuros, foarte curios, da? Următorul paj este pajul de monede, care este cel mai, să vedem așa, dacă să le vedeți în continuare, este cel mai responsabil dintre toți pajul de monede. Este acel adolescent care, vedem 4 caracteristici ale adolescenților, da? Cel mai responsabil este ăla care învață cel mai bine, este ăla care spală vasele după ce mănâncă, este ăla care, dacă are bani la pușculiță, el îți oferă din puținul pe care îl are, este și el în lumea de a începe să experimenteze, dar el este foarte atent, este foarte serios. Dacă tu vrei, să spunem așa, sunteți la o vârstă fragedă și vrei să ai o relație cu un paș de monede, acest paș de monede îți va demonstra, da? Deci nu este cu capul în nori, nu este un romantic care îți spune poezii la urechi, nu este niciun acel adolescent care îți zice hai la film și după aia zice a, nu, stai că uite, a venit nu știu cine la mine să mă joc pe PlayStation, ăsta te lasă, dar ăsta nu, ăsta dacă spune ceva așa face, da? Este cel pe care, hai să spunem așa, ne putem baza cel mai mult, da? Iar pajul de spade este cel mai vigilent și cel mai atent dintre toți. Este cel mai curios, îi place foarte mult să caute informații, este un mic detectiv, să spunem așa, dacă ăștia toți experimentează pe anumite planuri, el va fi cel care va căuta întâi toată informația. Este ăla care caută pe Google, ce știu eu, toate chestiile pe care pe el îl fascinează. Dar în același timp este foarte defensiv. Este acel adolescent care tu îi spui hai să mergem la film, de exemplu, și el spune stai că trebuie să văd, să investighez, nu știu, ce film are, că parcă n-aș merge la orice film. Sau stai să caut comentariile care s-au făcut la acel film, criticile, da? Deci aici vorbim despre cineva foarte curios, foarte mental, foarte atent, foarte vigilent în jurul lui, foarte suspicios. Avem un adolescent suspicios, el la care e tocmai necredinciosul, nu crede nimeni până când nu se informează el. Deci, aspectele sunt extraordinar de diferite la paj și același lucru se întâmplă și la cavaleri, se întâmplă și la regine și se întâmplă și la regi. Aspectele principale ale personajelor de la curte sunt aceleași, să spunem așa, doar că aici cresc în funcție, dacă vreți, da? Avem, hai să spunem așa, hai să strângem astea pentru că le vom explica la momentul când ajungem la ele, dar vom continua astăzi cu
ierarhia, da? Deci vedem adolescentul, aici vedem cavalerul care este, reprezintă o persoană necăsătorită, da? Sunt burlacii în continuare. Aici adolescentul, burlacul, femeia căsătorită, să spunem așa, și bărbatul căsătorit. Bun, trecem la explicație. Dacă pajul de cupe este, să spunem așa, dacă ne vorbește despre tine, am spus că este o persoană romantică, amabilă, compasivă, este un artist, un visător și o persoană care nu se preocupă prea mult cu altceva decât cu ceea ce îi spune lui intuiția sau inima lui. Da? Avem aici o persoană care se gândește doar la ceea ce îi spune sufletul lui. Nu se va ghida înspre unde este trimis, de exemplu, de părinți, ci își va asculta doar inima. Nu neapărat să vorbim despre persoane, să zicem așa, tinere, poate fi un spirit tânăr, atenție, da? Deci, ca persoană caracterizează acest gen de persoană. Dacă vorbim despre o acțiune, de exemplu, se referă la copii, se referă la să zicem așa, la nașterea unui copil, da? Sau ca o acțiune ne poate vorbi și despre o cerere de prietenie sau o cerere de o invitație. Te invită să ieși la o cafea. Da? Poate fi ca acțiune. Ca eveniment, ne poate... Da, stați un pic, că cred că le-am în... Nu. Da, ca eveniment este începutul inocent al unei relații de prietenie, de iubire, este ceva foarte inocent, prin energia de, să zicem așa, de tânără pe care o are, da? Spiritul tânăr al acestei persoane. Personajele de la curte nu ne vorbesc despre sănătate, nu ne vorbesc despre bani. Bun, despre bani ar putea să fie, cum avem cupe în fiecare mână a fiecărui personaj, putem să vorbim despre oferte. Dar aici este vorba despre cupajul de cupe, este o ofertă, să spunem așa, timidă. E ca și cum ajunge ceva la urechile tale. Pajii în general sunt mesageri, cavalerii sunt acțiune, regii și reginele sunt lideri, da? Acum, ca mesager poate să fie că ți ajunge la ureche o ofertă, de exemplu, sau ți ajunge la ureche o invitație sau pur și simplu pe WhatsApp, da? E un mesaj care cineva te invită pe WhatsApp, nu te invită față în față, pentru că există timiditate în paji, este cuvântul cheie timiditate la personajele pajilor. După cum am spus, pe plan financiar poate fi o ofertă timidă, dar poate fi și, hai să spunem așa, ceva care îți place, dar nu îți va aduce foarte mare satisfacție. E ceva ce îți place, dar în general e vorba despre lucruri făcute din lucruri creative, da? La locul de muncă sau la afaceri, de exemplu, ești pictor, ești, nu știu, artist, un fel de artist, că ești cântăreț, că e creație, indiferent de afacere, proiect sau loc de muncă, trebuie să fie ceva creativ. Bun, cuvintele cheie sunt superficialitate. Toți pajii au aceeași conotație de superficialitate din cauza acestei energii tinere, care nu au experiențe. Romantic. Ce mi-am mai scris eu pe aici? Că am scris pe toate părțile la foaie. Poate fi cineva iubitor, dar este ca o iubire platonică. Deci cuvântul ar putea să fie iubire platonică mai repede decât o iubire cu adevărat de parteneri, da? Bun, trecem mai departe la cavaler. Cavalerul de cupe, de exemplu, este acel cuceritor, acel Don Juan, dacă vreți.
este aspectat ca Don Juan. Cavalerii sunt acțiune. Toți cavalerii înseamnă acțiune. Ăsta acționează pe plan amoros. Ăsta este cuceritorul. Don Juanul care vine, te invită la masă, te invită la film cu tupeu. Deci el este crescut deja, nu mai este un paj de cupe, are experiențe. A cucerit inimi la viața lui, știe cum să vorbească cu o persoană, știe cum să, hai să spunem așa, să invite, să facă o invitație. Nu vorbim de a dărui, nu-ți dăruiește neapărat din suflet, el dăruiește din ceea ce știe că tu vrei. Da? Aici vorbim despre o persoană foarte cuceritoare, romantică, vrea să-ți cucerească inima, dar nu să-ți o dea pe a lui în totalitate. Niciun cavaler nu se compromite. Vreau să rămână foarte clar pentru că, după cum am spus la început, cavalerii sunt acțiune, încă sunt pe acțiune, mai au până cresc și ajung la statut de rege, până se maturizează și ei caută aventuri, nu caută nimic serios. Sunt persoane necăsătorite, da? Așadar, dacă vorbim despre energia ta sau alte persoane, vorbim despre un Don Juan, să nu uităm, sau, dacă este femeie, același lucru, da? Vorbim despre o femeie care îi place să aibă la activ multe relații din punct de vedere emoțional. Dacă ne vorbește despre o acțiune, acțiunea pură, în cavaler vorbim despre a acționa pentru a cuceri pe cineva sau a primi acea invitație, în cazul în care cineva te invită, ți se spune să accepti să acționezi și tu, da? Dacă vorbim despre un eveniment, este evenimentul în care, hai să spunem că ești deja ai acceptat invitația și ești deja la masă cu această persoană și încercați cumva să cochetați, încercați să vă cuceriți unul pe celălalt. Da, aici există în cupă, în cavaler, fiind acțiunea emoțională, acțiunea de știu să vorbesc într-un fel anume amabil, da, ca știu să-mi arăt fațada de cuceritor într-un mod frumos, încât să fiu plăcut la vedere, da? Deci nu e vorba de o mască, ci e vorba despre energia. Așa arată o persoană amabilă și care vrea să te cucerească, dar nu vrea altceva decât să te cucerească. Vreau să se înțeleagă și să rămână foarte clar. Seriozitatea unei relații o avem în altă parte, nu aici, la cavalerul de cupe. Bun. Dacă vorbim despre situația financiară, vedem o ofertă, dar este o ofertă care poate fi cumva, să spunem, pe placul tău, dar poate fi o ofertă în care tu trebuie încă să crești. Adică ajungi la acest loc de muncă, accepti această ofertă, dar trebuie să înveți încet să crești, da? Cam asta este ceea ce ne spune. Dacă vorbim despre un proiect, o afacere proprie, ești în acțiune sau ești invitat să mergi, să acționezi asupra acelui proiect pe care tu îl ai, dacă e un proiect individual. Cuvintele cheie, prieten, poate fi un prieten foarte drag, poate fi amant, aici avem amantul, da, sau amanta, nu contează. După cum am spus, nu uitați că cel mai principal cuvânt pentru mine este Don Juan, deci nu pot să spun altceva. Trecem mai departe la doamna regină de cupe, care este un personaj matur, ne exprimă femeia. Hai să vedem diferența dintre ei. Vorbim despre partea feminină și partea masculină a cupelor, adică persoane, să spunem așa, împlinite din punct de vedere emoțional, sunt persoane mature din punct de vedere emoțional, care au trecut prin multe relații, au trecut prin multe experiențe pe plan emoțional și s-au maturizat. Au ajuns în acest punct
care acum știu ce își doresc, da? Doar că diferențele între ei sunt, dacă ne uităm atenți la haine, vedem regina de cupe care este îmbrăcată într-o rochie albă cu o tentă albă struie, care asta vrea să ne spună că este, să spunem așa, că își pune inima pe tavă, este pură din punct de vedere emoțional, ea ceea ce simte, spune, poate ajunge să devină dependentă din punct de vedere emoțional de partenerul de viață, nu neapărat să fie regele de cupe, dar conotația ei emoțională este dependența emoțională, pentru că ea oferă și simte foarte profund iubirea sau simte foarte profund persoana de lângă ea. Este o persoană foarte intuitivă, foarte deschisă din punct de vedere emoțional, dar vorbim despre acea parte negativă de dependență emoțională. Este și ea, bineînțeles, o persoană visătoare, o persoană care idealizează iubirea, caută o anumită formă de iubire sau caută o anumită persoană care să o iubească așa cum are nevoie. Este foarte specială această persoană pentru că ea are acea empatie dezbordantă, da? Debordantă, nu știu dacă e corect spus, dar ca prieten, de exemplu, dacă ne vorbești despre o persoană, poate fi o persoană, un prieten foarte, foarte drag și foarte atent, foarte amabil. Tu, dacă vorbim despre energia ta, ești în aceste caracteristici. Dacă ne vorbești despre o acțiune, este vorba despre a acționa cu empatie sau a acționa cu sufletul, da? Întotdeauna trebuie să ne ascultăm intuiția când vorbim despre suita de cupe, să ne ascultăm intuiția în momentul în care suntem pregătiți să facem ceva în viața noastră, să acționăm în ceva anume. Ce-ți spune intuiția ta? Pentru că nu este ok să te duci vulnerabil într-o acțiune. Asta vrea să ne spună cupele în general, da? Ca eveniment poate fi, să spunem, mamă, regina de cupe este mamă, poate să ne vorbească despre nașterea unui copil sau pur și simplu începutul unei sarcini și vedem că ea este foarte mândră de această cupă pe care o are în mâna ei, da? Putem vorbi despre o persoană care, de exemplu, pe parte de job, este o persoană vindecătoare. Putem să vorbim de persoane tip medici, da? Aici avem psihologul, aici avem poate un medic, nu știu, medic de familie, poate fi orice tip de vindecător, îmi place mie să spun, cupele, da? Bineînțeles, din punct de vedere fizic, vorbim de persoane atractive, frumoase, dar frumoase și pe dinăuntru, pentru că toate personajele de la curte, din punct de vedere fizic, arată foarte bine, doar că aici vorbim de frumusețe interioară implicit, da? O altă conotație negativă a reginei de cupe este că se ghidează foarte mult după inimă, adică ea ia deciziile cu inima și nu este tocmai ok întotdeauna. Avem nevoie de ajutorul altor energii ca să putem să luăm decizii corecte, pentru că atunci când luăm decizii doar cu inima putem să ajungem să suferim și ne întrebăm după aia de ce. Cam asta este ideea cu regina de cupe, este o sensibilitate foarte mare aici în această energie, da? Bun, cuvinte cheie cât de cât, ce să spunem? Spunem că poate fi amantă pe o parte, putem să vorbim despre din nou aceeași conotație de visător, este o idealistă și cel mai mult o caracterizează, după cum am spus, inima deschisă, ajutorul, este o persoană care oferă foarte multă iubire, empatie și ajutor. Un prieten, după cum am spus, foarte bun. Bun, trecem la domnul rege de cupe, care ne vorbește despre o persoană matură din punct de vedere emoțional, dar care nu prea își exprimă emoțiile. Aici avem un rege foarte îmbrăcat, asta ne poate vedea. Avem
această îmbrăcăminte albastră ne vorbește despre faptul că este o persoană foarte sensibilă, care iubește din suflet, dar își ascunde această sensibilitate, nu va exprima atât de mult pe cât noi ne-am dorit. Da? Este o persoană care își dorește iubire în viața lui, este o persoană care oferă iubire în viața lui, dar nu atât în totalitate și cu sufletul atât de vulnerabil ca regina de cupe. Da? Dacă vorbim despre tine, de exemplu, sau despre o altă persoană, vorbim despre o persoană, după cum am spus, un foarte bun prieten, care întotdeauna are un sfat blând pentru toată lumea. Avem, după cum am spus, imaginea unei persoane care știe să-și rezolve singur, pentru că are maturitatea necesară, maturitatea emoțională necesară să-și rezolve singur problemele emoționale. Implicit ne poate vorbi despre o persoană care are un job de psiholog sau, nu știu, coach poate să fie, da? Tot ce ține de vindecarea de suflete, aici îl avem aspectat în regele de cupe, da? Deci pe plan financiar, de exemplu, poate fi un șef foarte blând sau poate fi o persoană cu o vocație de a vindeca suflete sub orice formă. Nu contează că neapărat trebuie să fie psiholog, după cum am zis, da? Bun, ce putem să mai spunem? Prea multe lucruri despre regele de cupe nu putem să spunem, pentru că el nu este un cuceritor atât de mare încât să a avut multe cuceriri. Asta nu înseamnă că mai este, pentru că aici s-a maturizat. Este acea persoană care trece prin toate etapele de la paj la cavaler, cu acțiunile pe care le face și cu aventurile pe care le are, și ajunge într-un final să se maturizeze și să poți avea încredere în iubirea pe care ți-o exprimă. Da? Putem vorbi și despre scriitori aici. Avem foarte multă creativitate în suita cupelor, să nu uităm, nu neapărat poate să fie, după cum am zis, doar psiholog, dar este în o energie foarte mare de psiholog, dar putem să vorbim despre persoane, despre artiști în general, da? Artiști de succes, scriitori de succes, cântăreți de succes care au ajuns la o anumită vârstă. Așa, ce mai era de spus? Hai să vedem. Putem să vorbim și despre o persoană matură din punct de vedere emoțional și matură din punct de vedere al anilor, da, al vârstei, dar care poate să aibă încă acea conotație de timiditate în el. Deci, ca, să spunem așa, caracteristică exterioară, ca să putem să detectăm un rege de cupe, este o doză de timiditate. Nu este foarte, foarte îndrăzneț ca celelalte suite, de exemplu, da? Sunt mult mai timizi și mai sensibili și pot fi răniți ușor. Da? Cam asta este, în general, ce ne transmite suita de cupe, cel puțin la nivel de personaje de la curte. Cam asta este, dragii mei. Sper că vă ajută să înțelegeți foarte bine aspectul fiecărui personaj, da? Și să rămâneți cu esența fiecăruia dintre ei. Cam atât, nu mai am altceva pentru astăzi, vă pupăcesc și în următoarea lecție vom vorbi despre, nu știu, următoarea suită probabil că o să fie spada, probabil, vom vedea. Vă pupăcesc, dragii mei, și ne vedem în curând. Ceau!